În ediția de miercuri a emisiunii matrimoniale, Casa Iubirii, doi concurenți din Casa Iubirii își vor arunca vorbe dure în competiție. Ce vrei? Dacă ți le ceri, mai mulți concurenți vor sta de vorbă la masă în casa băieților. Este vorba despre Radu, Patrick, Adelin, Cosmin și Larisa. La un moment dat, Radu îi va spune lui Cosmin că Robert a fost în stare să ajungă la fosta lui iubită, referindu-se la Katinka, dar Cosmin nu va putea ajunge la fosta iubită a lui Robert, respectiv Mihaela. La Katinka ta a putut să ajungă, tu la Mihaela a lui nu, va spune Radu, moment în care toată lumea va râde, inclusiv Cosmin, dar nici nu vreau. Păi stai! Că eu nici n-am încercat, va spune Cosmin. În casa fetelor s-a instalat confuzia. Fetele se învârt de colo-colo, așteptând să vadă imagini din casa băieților, lucru pe care Julia îl va și cere. Maluma, ne dai, te rugăm, cadru. Că nu înțelegem ce se întâmplă, va spune Julia. Robert. Atac dur la adresa lui Cosmin, Patrick și Adelin vor fi puși pe șotii pe seama lui Robert, glume la care tânărul nu va răspunde. Larisa va declara că de data aceasta își dorește foarte mult să rămână în Casa Iubirii, declarație care a stârnit râsetele tuturor celor prezenți la masă. Eu fac cerere, vreau să rămân aici, va spune Larisa, în timp ce pleacă de lângă masa băieților și se îndreaptă spre canapea. Robert va lansa un atac dur la adresa lui Cosmin, decât de Caterinca ești bun, dar să faci fericită o femeie, va spune Robert, adresându-se lui Cosmin. Păi, ce să faci măi frate dacă ți le ceri, va răspunde Cosmin, neafectat de ce spune colegul lui. Ajunsă înapoi în casa fetelor, Larisa se va pune lângă Mihaela la masă și îi va povesti ce s-a întâmplat la băieți. Ce vorbe și-au dat băieții în partea cealaltă în mamă, va spune Larisa. Va exista o descalificare, venim cu informații în avans. Gală incendiară în data de 24 decembrie. Andreea Mantea a făcut anunțul, astăzi un concurent este descalificat. Concurenții au așteptat cu sufletul la gură să audă cine este descalificat în gală, care este motivul pentru care va fi eliminat acest concurent. Andreea Mantea a spus că nu este prima dată când se întâmplă așa o decizie de grea, însă trebuie aplicată, deoarece concurenții pare că și-au luat-o în cap. Cel de-al doilea sezon al emisiunii Casa Iubirii aduce în continuare în atenția telespectatorilor noi momente de senzație, concurenți dornici să-și întâlnească jumătatea. Provocări de pomină, întâlniri romantice, dar și multe răsturnări de situație și tensiuni uluitoare iscate din gelozie sau din cauza orgoliilor puternice. În ediția în data de 24 decembrie se pare că un concurent este eliminat. A încălcat regulamentul impus de către staful Casei Iubirii. Se pare că acest concurent este foarte iubit de către cei de acasă, pe numele său Robert. El va fi eliminat. Se pare că Robert a cedat psihic certurilor și reproșurilor din casă. Unul dintre motive ar fi Katinka, aceasta a dat de pământ cu el și a venit cu acuzații grave asupra lui, iar acesta s-a cerut acasă, deoarece s-a simțit prea încolțit de toți cei din emisiunea Casei Iubirii. Se pare că Robert este aruncat la gunoi de către Katinka. După cele auzite în mediul online, dar și pe grupuri, s-a stârnit un scandal monstru de către susținătorii lui, în timp ce unii se bucură de ce aud. Cei care îl iubesc pe Robert dau mesaje de susținere pentru Robert. Vom reveni cu informații din mediul online și sperăm că aceste informații să nu fie valide, ci doar false, așa Robert va putea câștiga finala Casei Iubirii. Bombă la Casa Iubirii. Se pare că Bogdan a venit special pentru Mihaela, Cristina și Katinka. Bogdan s-a prezentat în fața fetelor. Cel mai nou concurent din Casa Iubirii este deja acolo. Mă numesc Bogdan Haiduc. Am vârsta de 23 de ani. Sunt din Ploiești și am venit să-mi găsesc jumătatea. Bogdan are înălțimea de 1,87 de metri. Ultimul job al lui Bogdan a fost de curierat, Lira Colete. Profesia noului concurent este de specialitate, mecanic auto. Concurentul se pare că a avut un val de întrebări și mult interes din partea fetelor. Se pare că noul concurent nu a fost într-o relație serioasă de mai bine de un an și jumătate.
Însă acesta este gata să-și găsească o relație stabilă cu adevărat. Ultima relație pe care a avut-o nu a funcționat din prea multe certuri și neînțelegeri între ei, dar și familiile lor. Bogdan este un băiat simplu, cu capul pe umeri și loial, dar și dedicat în o relație. Se pare că Bogdan a venit special pentru Mihaela, Cristina și Katinka. Rămâne de văzut până la urmă cu cine se va cupla acesta. Însă în gala din 10 decembrie se pare că vor exista eliminări surpriză. Adelin este eliminat, el nu mai are nicio lansă în acest show. Deoarece nu a funcționat cunoașterea cu Mihaela, el va fi eliminat, pentru că nu se vede scopul lui acolo. În mediul online se vehiculează că Radu este prea cu nasul pe sus față de colegii săi și ar trebui tras de perciuni. Pot schimba banii un om. Radu face declarații bombă și a spus că așteaptă tot mai mult următorul sezon Casa Iubirii. Ba mai mult decât atât, acesta ar atenta la scaunul prezentatoarei Andreea Mantea. Radu taie și face praf oricine îi stă în cale. Se pare că are curaj. Voi ce spuneți? Este Radu un om răutăcios sau doar încearcă să fie el? De altfel toți fac la fel. Nu știu cum să rămână acolo. Ar fi cazul ca Radu și fiecare concurent să nu se întindă mai mult decât îl ține coarda și să fie mulțumitor de toate oportunitățile oferite. Lasă un like și abonează-te pentru a fi la curent cu tot ceea ce se întâmplă în Casa Iubirii. Așteptarea a luat final pentru fanii emisiunii Survivor România. Un nou sezon al concursului din Dominicană o să ia startul curând. Filmările vor începe chiar la începutul anului viitor, însă ProTV vine cu o surpriză de proporții. Se pare că noul sezon o să fie unul diferit, care o să îi reunească pe cei mai buni dintre concurenții fostelor sezoane. Cine sunt cei care au acceptat să se reîntoarcă în Dominicană, scrie Cancan, Survivor România All Stars 2024. Ce concurenți au acceptat să se întoarcă pe insula dominicană? De data aceasta, unii dintre foștii concurenți se întorc pe traseele din Dominicană și vor încerca, din nou, să își adjudece victoria. Fanii emisiunii Survivor au avut mult de așteptat, însă acum suspansul a luat sfârșit. Este clar că un nou sezon urmează să apară pe micile ecrane, însă acesta nu o să fie unul normal. ProTV pregătește Survivor România All Stars 2024. Ceea ce înseamnă că atât faimoșii cât și războinicii deja cunoscuți o să reintre în joc și vor încerca, din nou, să pună mâna pe marele premiu. Cine sunt concurenții care au reacceptat provocarea celui mai dur show? Așa cum spuneam, ProTV pregătește un nou sezon al emisiunii Survivor România. Se pare că premiera acestuia o să aibă loc la începutul anului viitor și se anunță multe surprize. De data aceasta, unii dintre foștii concurenți se întorc pe traseele din Dominicană și vor încerca, din nou, să își adjudece victoria, așa cum s-a întâmplat și în anii trecuți. Filmările pentru show vor debuta la începutul lunii ianuarie, atunci când concurenții o să renunțe la confortul de acasă și vor pleca să trăiască pentru aproape 6 luni în condițiile dure din jungla dominicană. Însă, cum vorbim despre un sezon al Stars, de această dată concurenții nu o să fie surprinși de viața din junglă, căci au mai cunoscut-o și s-au descurcat destul de bine. Așa cum spuneam, ProTV pregătește un nou sezon al emisiunii Survivor România. Se pare că premiera acestuia o să aibă loc la începutul anului viitor și se anunță multe surprize. De data aceasta, unii dintre foștii concurenți se întorc pe traseele din Dominicană și vor încerca, din nou, să își adjudece victoria, așa cum s-a întâmplat și în anii trecuți. Filmările pentru show vor debuta la începutul lunii ianuarie, atunci când concurenții o să renunțe la confortul de acasă și vor pleca să trăiască pentru aproape 6 luni în condițiile dure din jungla dominicană. Însă, cum vorbim despre un sezon al Stars, de această dată concurenții nu o să fie surprinși de viața din junglă.
căci au mai cunoscut-o și s-au descurcat destul de bine. Printre numele care se întorc la Survivor România s-ar numără Culiță Sterp, Jador, Andreea Tonciu, Zanidache, Cătălin Moroșanu, Simona Hapciuc, Iancu Sterp, Mihai și Cătălin Zmărândescu, Alex Delea și Elena Ionescu, potrivit Fanatic.ro.